Salutare, oameni buni. Da, încerc. Da, uite-te acum, mi-am luat. Dar astăzi voi juca 99 de nopți. Dar o să fiu singur. Deja am două clase care mi-am cumpărat. Bun. Eu de obicei am Cyborg class și mă gândesc, cine vrea, o să aveți Cyborg, ori acum mi-am cumpărat Alien. Sau ce ziceți? Alien ori Cyborg? Eu zic Alien, că place Alien. Deci, mă joc cu Alien, data viitoare voi mă juca cu Cyborg class. Bine, de obicei eram Africa, un pic așa. Deci o să mă joc cu niște oameni. Noroc că dar acum am început să mă joc cu el. Până atunci eu voi face rost de bani. Nu, bă, am băgat faca din vinarului. Urăsc fetele. Dacă urăști fetele, trebuie să dai like. De obicei. Cine urăsc? Trebuie să dați like, bă. De obicei le urăsc. De obicei voi arăta și cândva Rubik și că am și eu niște Rubik și mi-am zis să-mi ia și unchiul meu niște Rubik și că n-am ce face. Bine, acum voi mânca niște mâncare, bă. Dacă vă uitați la videoclipul ăsta, vă rog frumos să dați un subscribe, că dacă nu dați, nu mai fac videoclipuri cu voce. Și niciodată nu mai vorbesc cu voi. Măcar câte like-uri. Hai să zicem că mă gândesc să facem 100 de like-uri. Dacă nu facem 100 de like-uri, nu voi face videoclipuri. Nu mai fac. Gata, nu mai fac. Deci gata, nu mai fac videoclipuri. 5 minute de like.